Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna iunie. Hai să vedem, scoatem 3 mesaje, să vedem care sunt mesajele extra pentru voi în această perioadă. Le vom scoate cu fața în jos, să nu le vadă nimeni până nu le luăm unul câte unul. Iar din celelalte de cărți știm, vom scoate anumite clarificări sau, nu știu, explicații, ce mai vor să iasă sfaturi. Habar n-am, vedem ce vrea să ne spună celelalte de cărți. Avem la capătul cărților călătorie pentru unii dintre voi. Poate, de ce nu, în această perioadă ce a mai rămas din luna iunie, încercați să faceți o călătorie sau vreți să faceți o călătorie, nu neapărat o călătorie fizică, atenție, poate fi vorba despre o călătorie spirituală, o călătorie interioară, o călătorie de plăcere, habar n-am, da? Nu neapărat vorbim despre vacanță. Încep perioada vacanțelor, dar de ce nu? Nu neapărat vorbim despre asta. Pierderea puterii, avem primul mesaj. Ok, unii dintre voi vă simțiți ori obosiți, ori sunteți foarte decăzuți sau, nu știu, dezamăgiți. Hai să vedem la ce se referă. 9 de cupe. Ok, autostima nu e bună aici. Avem o pierdere a autostimei, dar aici atenție mare pentru că este despre e vorba despre faptul că te autosabotezi. Tu singur te sabotezi. Foarte mulți dintre voi aș spune că vă simțiți vulnerabili, foarte vulnerabili în această perioadă. Și în vulnerabilitatea pe care o simțiți, sau vulnerabilitatea pe care o simțiți, o ascundeți. 7 de spade este acea energie de sabotare, dar este acea energie de ascunziș, de măscuță. Îmi pun masca pe față să nu știe nimeni ce în sufletul meu. Nu mă simt bine, nu mă simt bine cu mine. Autostima mea e la pământ. Nu mai am forță, nu mai am încredere în mine. Poate s-au întâmplat anumite lucruri. Unii dintre voi poate că v-a fost trădat sufletul, așa mi este mesajul. Ați fost foarte dezamăgiți din punct de vedere emoțional. Poate că voi așteptați altceva din punct de vedere emoțional și vi s-a oferit exact invers. Ați avut parte de, nu știu, manipulare, minciună, trădare și sufletul vostru cumva, de-aia vorbim despre o autostimă foarte joasă, sufletul vostru cumva a avut de suferit. Și asta vă face să vă simțiți foarte vulnerabil din punct de vedere emoțional. Acum există și cealaltă variantă în care poate fi o avertizare pentru acei scorpioni din cealaltă categorie, pentru că nu toți sunt la fel, care mesajul este de pierderea puterii, ca și cum o avertizare că e posibil în următoarea perioadă să-ți pierzi puterea personală. De ce? Din cauza faptului că aici umbli cu, hai să spunem așa, cu cioara vopsită, dacă vrei, așa o expresie românească. Am mai fost înjurată aici, în această comunitate
în această zodie mă refer, da? Data trecută i-am răspuns unui agresiv scorpion, unui scorpion agresiv, pardon. Dar aici e o chestiune de fac orice să-mi fie mie bine. Egoism extrem de mare pentru această categorie de scorpioni, care sunt avertizați că veți fi prinși cu cioara vopsită și vă veți pierde această putere de manipulare, îmbărligare, numește cum vrei tu. Da. Na. Iubire romantică avem aici, wow. Da. Dezamăgirea pentru cei din prima categorie și această vulnerabilitate o aveți din punct de vedere amoros. E clar că persoana iubită v-a dezamăgit, persoana cu care voi credeați că puteți să aveți o relație frumoasă și da, aici a avut loc o conexiune strânsă, emoțională, dar persoana asta v-a dezamăgit atât de tare încât voi vă simțiți acum mai mici decât erați când ați intrat în relație cu această persoană. Îmi vine să spun că relația cu această persoană va, cum se zice cuvântul, v-a golit, dar nu e cuvântul pe care îmi doresc să-l transmit. Da, hai să vedem. Roata norocului, poate îmi vine totuși cuvântul. Și 9 de monede. Atenție, pentru unii dintre voi se întoarce cineva cu care ați avut o relație romantică. Sau se schimbă niște lucruri în relația voastră actuală. Sau ar trebui să se schimbe niște lucruri. Și ar trebui să se schimbe, poate că are legătură cu respectul, să implementați mai mult respect, reciproc, bineînțeles. Aici e o chestiune de autostimă și de respect de sine pentru unii dintre voi. Când ne pierdem puterea sau când ne pierdem într-o relație, în momentul în care lăsăm cealaltă persoană sau lăsăm relația să ajungă să fie plină de lucruri urâte, șapte de spade, poate să fie, cum am zis mai devreme, vorba despre orice, despre secrete, despre ascunziși, despre ne furăm unul pe altul, dar nu fizic, că furăm bani sau alte chestii, nu, ne furăm căciula unul altuia, ne manipulăm reciproc, ne mințim reciproc, falsitate reciprocă, deci aici vorbim de energii de genul ăsta, da? Atunci ajungem, da? Sau ar trebui să ajungem să observăm că nu are nicio legătură respectul cu ceea ce facem noi. Deci dacă relația noastră se bazează pe unul este victimă și celălalt este agresor, dar ne complacem pentru că eu mă simt impotentă în momentul de față să ies din relația asta, rămân în continuare în relație, ar trebui să se schimbe ceva, da, această implementare a respectului. Eu, așa cum am zis în mai multe ocazii, Scorpionul este o zodie, un arhetip extrem de rezilient și extrem de puternic. Și cred că există foarte puțini scorpioni care să accepte o lipsă de respect în relație. Nu spun că nu există, există, dar sunt foarte puțini. Poate că ceea ce se arată aici este această categorie.
Ideea este că trebuie schimbat comportamentul. Trebuie să învățăm să punem piciorul în prag, să fim respectați și să fim respectuoși. Vorbind din punctul de vedere a ambelor variante pe care le-am dat aici. Dacă se întoarce cineva din trecutul tău cu care tu ai avut o relație, aici e o chestiune de autorespect, îmi vine să spun. Tu știi cum a fost relația cu persoana aia, tu știi cum s-a terminat relația cu persoana cealaltă. Tu știi. Aici e o chestiune de valoare personală. Dacă nu te simți, dacă ești vulnerabil în această perioadă, ai grijă să nu te autosabotezi și să accepti fără niciun soi de reguli înapoi această persoană, doar pentru că ești singură. Singură ca persoană, da? Implementează-ți autovalorarea, adică până la urmă tu ce ești? Ești un recipient care doar îl primește pe celălalt fără niciun soi de altă explicație, pentru că aici roata norocului este o roată care se învârte, da. Poate că acum, la început, o să fie totul lapte și miere, dar după aia, răsturnare de situație, trecem, roata se învârte, nu este, da, nu, viața e cu de toate. Și e o chestie repetitivă. Când apare roata norocului, ne arată că ceva se repetă în viața noastră și noi trebuie să facem schimbări. Se poate repeta o nouă etapă cu o persoană cu care tu ai avut o relație? Da. Poate să fie, vezi, Doamne, această acceptare să te împaci cu persoana asta pentru că ești în momentul de față vulnerabilă, dar dacă nu ții cont de tine, că tu nu ești doar o persoană cu care ăla să vină, să se întoarcă, să plece când vrea, să vină când vrea și așa mai departe, o relație de du-te vino, și tu să fii disponibilă doar pentru că ai sentimente încă pentru persoana asta. Aici e o chestiune de meditație. Poate că această călătorie vorbește despre călătorie spirituală, interioară, în legătură cu autosabotarea ta, autosabotarea propriei tale persoane, vine să spun. Mă rog, sabotarea propriei tale persoane. Pentru cei din a doua categorie care am zis aici că o să fiți prinși cu mâța în sac, dragi mei, în momentul în care iubiți pe cineva sau, mă rog, aveți sentimente pentru cineva și vă doriți să fiți cu acea persoană, faceți schimbări în interiorul vostru. Nu puteți să rămâneți la aceleași tertipuri. Trebuie să faceți schimbări. Trebuie să introduceți respectul, eleganța, atenția, mai ales când primiți de la celălalt atenție, iubire, respect și așa mai departe. Avem iartă-te, pentru unii dintre voi accentul este pe tine, pe voi. Iertați-vă pe voi. Hai să vedem la ce se referă.
8 de spade, 10 de monede. A te ierta pe tine se referă la a... Unii dintre voi aveți această idee fixă, o buclă mentală, că voi n-ați fost în stare să aveți o relație sănătoasă, că voi n-ați știut să construiți, că voi n-ați știut să alegeți persoana cu care să aveți o relație, copii, cățel, porcel și așa mai departe. Și dacă ar fi așa, pentru că până la urmă e o chestiune de alegeri în această viață, noi alegem pe cine vrem lângă noi. Și dacă ar fi să fie așa, la ce-ți folosește să rămâi în această buclă? Pentru că aici nu vedem decât autosabotare și pierderea puterii personale. Cu ce te ajută să te zăpăcești de cap în continuare criticându-te la infinit? Da? Că eu, din cauza mea, bla bla bla, ce prost am fost, ce prost am fost, habar n-am ce ne spunem, că toți ne spunem adjective de genul ăsta. Nu mai contează aici, ca și cum se spune, iartă-te, dragă Scorpion. Nu mai contează ce decizie ai luat, ce fel ai ales în trecut, aia este, tu aici trebuie să faci schimbări în ceea ce te privește, da? Ieși din buclă. Niciodată nu se știe. Aici am un 10 de monede. Niciodată nu se știe când poate apărea cineva în viața ta. Vedeți voi, roata norocului poate să fie și factorul surpriză. Poate exista varianta ca pentru unii dintre voi să apară cineva. Aici poate fi vorba despre cineva de altă naționalitate, pentru că roata norocului arată distanțe mari. Da? O persoană singură. Nu e o persoană încurcată în altă relație. Poate că iubirea vieții tale, să zicem așa, nu este cea de lângă tine, dacă ești într-o relație urâtă, manipulativă, toxică, ce știu eu, nu e aia. Sau dacă nu ești într-o relație și ești singură, în loc să-l accepti pe ăla din trecutul tău care mai ai sentimente pentru el, pentru că vezi, Doamne, nu știu ce, dar o să-l prinzi tu aici cu măța în sac, mai bine deschide-te către, nu se știe niciodată cum, eu nu pot să spun cum apare cineva în viața ta, mai ales cineva de altă naționalitate sau din altă țară, habar n-am. Nu mi-arată aici chestii de genul. Ideea este că există posibilitatea, surpriză, surpriză, să apară altcineva care nu are legătură cu acela lângă care ești sau, insist, doar pentru cei care nu au o relație sănătoasă, da? Sau dacă ești singur și te-ai închis în totalitate și zici, nu o să ajung niciodată să am o relație, o familie cu adevărat. Nu, aici vorba despre ok. Iartă-te pentru că ți-ai spus multe bălării. Pentru cei care sunteți voi, cei din a doua variantă care aici, voi sunteți cei care sunteți, nu știu, așa, cu tertipuri în care există manipulare, minciună și așa mai departe, de ce am zis mai devreme. N-ai știut să faci mai bine, nu te-ai educat, nu te-ai ocupat de tine, poate că aici e vorba despre călătoria asta interioară, pune mâna și caută-te, întreabă-te de ce, Domne, sunt eu așa de mincinos, manipulator, nesimțit, habar n-am. De ce? Întreabă-te. Încercați, dragii mei, să faceți cu adevărat o muncă personală de creștere, că de-aia suntem oameni. Să creștem, nu suntem animale, cum am zis mai în celălalt video, animalele care nu știu să trăiască între oameni se ducă să trăiască în junglă.
Hai să... Că am evoluat, cică, ca persoane, hai să fim oameni, dacă suntem oameni. Și mai ales, dacă ne dorim. Ne dorim și noi un suflet sănătos lângă noi, ne dorim și noi o persoană care să ne iubească. Când găsesc persoana care mă iubește, eu sunt aici un trădător, un mincinos și un fals. Nu, fraților, stați așa, că aici trebuie să ne întrebăm unde este problemuța. Hai să facem schimbări. Unde trebuie să fac schimbări? La mine, tată, că n-am cum să schimb partenerii ca pe ciorap și să am pretenții să am o relație sănătoasă sau o relație de lungă durată. Aici e o buclă în care aici avem liberul arbitru, doar noi alegem să ieșim din bucla asta dacă ne dorim cu adevărat să avem relații solide. Aici nu e o chestiune de iartă-te. Iartă-te că ce? Că ai fost toată viața mincinos, fals și alte chestii. Nu cred că te ajută. Nu are legătură iertarea cu evoluția. Evoluția are legătură cu, bă frate, eu aleg altceva de acum înainte, eu vreau altceva, nu mai vreau să fiu așa, nu mai vreau să fiu un nesimțit, un mincinos și bla bla bla. Vreau altceva, mai ales că, uite, dacă nu există nimeni în viața ta, apare cineva în viața ta în această perioadă, așa că ori persoana asta te va schimba, se poate și varianta asta, persoana care apare în viața ta te va schimba, ori dar e posibil să te schimbe în ce sens? Pentru că aici dacă tu, din cauza, tu ești o persoană, mai să spunem așa, bine tu, persoanele din această categorie a doua, da? Care umblă ei cu mișmașurile și cu falsitatea. Dacă tu ești o persoană care nu face, nu este sinceră, nu ești o persoană puternică. Persoanele care manipulează, mint, merg cu vrăjeli și așa mai departe, sunt persoane extrem de, cum spun, mici, cu un ego extrem de inflamat și atât. Nu au altceva solid. Nu au putere personală. Da? Ei cred despre ei că sunt cei mai cei. Aici vorbim despre un soi de narcisism, egocentrism și așa mai departe. Ei cred despre ei asta, dar dacă ei l-a scuturat așa, ei sunt ca niște copii din aia plângăcioși care preferă să facă lucrurile urât doar ca să le fie alimentat acest ego sau autostimă sau numiți-o cum vreți voi, da? Dar sunt foarte mici pe dinăuntru. Aici avem o persoană care, uite, stă ca și cum ar fi în uterul mamei, da? Și când apare o persoană de care te poți îndrăgosti și îți poate provoca foarte multe schimbări în interiorul tău, poți ajunge să-ți sabotezi relația cu persoana asta și să ajungi unde? În aceeași buclă, în același... Adică să nu avanseze relația, să nu se construiască. Pentru că poți, prin comportamentul ăsta narcisist, egocentrist, ajungi să nu funcționeze relația. Însă această persoană va lăsa în interiorul tău o mare, cum să o numim, nu știu, pată dacă vrei, de iubire. Te va învenina cu iubire, vei începe să ai sentimente și nu o să știi ce să faci cu ele. De aia spun că e o călătorie. Du-te și caută-te, mergi în călătorie, mai ales dacă te atinge cupidonul în această perioadă și caută să te faci bine ca să poți să construiești cu această persoană.
E posibil să se schimbe. În timp se schimbă lucrurile dacă și tu te schimbi, bineînțeles. Da, foarte interesant. Pentru cei care aveți o relație, e posibil să fie în această perioadă e posibil să fie, hai să spunem așa, un soi de energie mai bună în relația voastră, să zicem. Partenerul să fie un pic mai atent sau reciproc, da? Să fiți un pic mai atenți unul cu celălalt. Dar nu va dura mult bunul ăsta sau binele ăsta. Pentru că la un moment dat relația va intra din nou într-un mare blocaj. Poate blocaj comunicativ sau din punct de vedere comunicativ, poate blocaje din punct de vedere al modului în care vedem relația noastră, ceva ajunge din nou într-o zonă, hai să spunem, de stagnare relația voastră. Da, ca întotdeauna foarte grele aceste etalări ale scorpionilor. Da, nu mai am altă variantă. Da, deja, oricum, eu dau prea multe variante față de ce fac alții, așa că, na, cam asta e ceea ce văd, nu mai am altceva, dragilor. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!